Fac video, dar vă spun ceva. Acolo în față e școala mea. Bă, am venit. Mă scuzați că am stat așa. Bă, uitați-vă numai la mine. Când se aude la el să... Nu să audem mai ceva ca... Ca toată. Bă, tare dau. Ce sal. Stai că nu te prind bine. Deci el le dă, dar nu le dă. Ba, da, le dau, nu mă luați. Așa. Mergem la el. Când ajungem la casa lui Cam, o să trebuie să... Vă răzvi să opresc filmarea când ajung la tine sau să blurez când termin? Să opresc. Să opresc? Ok, deci. Păi băieți, când o să ajung la Răzvi... Încă privezi? Da. O să cam opresc filmarea pentru că na, o să trebuie să... Na. Bun, deci mergem în față. Ne auzim când ajung la Răzvi. Ești ok? O pică. Ziua mei băieți și fete. Am ieșit cu Răzvi. Thank you. Am fost să ne luăm o înghețată. Vă Răzvi, ne punem să mâncăm. Mâncăm pe drum? Nu, să stăm acolo pe scări. Bun, o să opresc un pic video că mă pun acum să mănânc înghețata. Pa, bye!